directoare, ca să spun așa, ale direcției în care să se dezvolte acest proiect pe viitor. Și am plecat de la principiu că, unu, suntem într-o economie monetară și implicit trebuie să folosim resursele pe care ni le pune la dispoziție sistemul monetar și cu actorii care participă la sistemul monetar, inclusiv Guvernul României, care o fi ăla și cine o da curs vreodată, dacă va da curs vreodată, deși personal nu am foarte mare încredere în autorități. Dar asta este, trebuie noi să ne facem datoria și să concepem un proiect cât se poate de realist în ceea ce privește atât posibilitatea financiară, tehnologică, cât și mijloacele pe care le putem folosi și pârghile pe care le putem folosi. Pe canal găsiți platforma de lucru unde noi am lucrat și am scris. Cei mai mulți dintre voi știu cu ce se mănâncă deja proiectul ăsta, ca să zic așa. Cei mai mulți dintre voi ați văzut deja la ce lucrăm, cum lucrăm acolo și acum rămâne să facem prezentarea propriu-zisă, prezentare care va trebui să țină cont de mai mulți factori pe care i-am discutat deja cu cei de la Siemens, respectiv cu cei care se ocupă, e o asociație din asta care se ocupă cu proiecte de genul ăsta, guvernamentală, nu guvernamentală, n-am înțeles prea bine care este rolul ei. Important este că am reușit ca și echipă să trecem de faza preliminară, să zic așa, în care au fost vreo 20 ceva de echipe și să ajungem în primele 5. Acum ține numai de noi să ajung prima echipă și să reușim să îi convingem pe oamenii ăia că un oraș circular de tipul lui Fresco ar putea să aibă realism în ceea ce privește, cum să zic eu, construcția lui și ar putea să devină un centru turistic, pentru că asta vrem să facem, un centru turistic cibernetic, da, de primă valoare, poate primul din lume și, de ce nu, un centru care să, la rândul lui, să inspire oamenii și să reușească să dea drumul și la alte centre pe viitor. Și dacă nu vom reuși noi cu toate resursele pe care le implicăm în proiectul ăsta, respective de guvernanță locală, de guvernanță centrală, organisme europene, asociații naționale și internaționale, firme de prestigiu, mi-e foarte greu să cred că va reuși să facă dorul de unul singur. Ceva în sensul ăsta, să facă el un... A fost o glumă aia, domnul Singur, îți dai seama. Bravo, Marcel. A fost o glumă aia, Bacti, sper că ai atâta inteligență, îți dai seama că nu lucrezi de unul singur, da? Bună întârziată. Da, să nu facem politică. Bacti, ai spus ceva foarte interesant, de asta și înregistrez. Vreau să te întreb, după cum ai spus, le-ați prezentat lor ideea de oraș circular și le-ați explicat cum într-un oraș circular s-ar face economie de energie pentru transport și așa mai departe, toate chestiunile astea? Din păcate, detaliile pe care le am eu la ora actuală sunt foarte puține, pentru că fiecare echipă din asta are un mentor, o persoană care, cum să spun eu, va fi cel care dirigează, să zic așa, activitatea echipei respective. Mentorul nostru fiind o persoană foarte importantă, nu știu cu exactitate cine e directorul general al Siemens, ceva mai mare de la Electrica, de la Transelectrica, n-aș putea să vă spun cine anume este. În orice caz, e o persoană care călătorește destul de mult, n-a putut fi prezent la videoconferință și pentru că n-a fost prezent la videoconferință, bineînțeles, la videoconferință nu s-au prezentat proiectele, pentru că fiecare proiect, să zicem, e secret. Nu e tocmai secret, dar fiecare proiect are, cum să spun, elemente proprii de originalitate și nu se vrea să se copieze dintr-o parte în cealaltă, dacă ați înțeles ideea. Deci, până la urmă, există o oarecare confidențialitate în ceea ce privește fiecare proiect în parte.
și s-au prezentat în schimb la acea conferință cerințele pe care, așteptările pe care le au acei oameni de la proiectul ăsta și cam ce ar vrea ei și cum ar vrea ei să arate. Ceea ce este interesant este că ei au structurat puțin mai bine ideea asta de ceea ce vrem să facem pe niște principii, mă rog, au prezentat niște probleme, cei de la Siemens chiar nu ne-au interesat ce au prezentat ăia de la Siemens pentru că nu prea avea legătură cu proiectul și nici n-au răspuns la întrebările noastre. Noi le-am pus câteva întrebări, printre care ce anume, ce aspect îi interesează pe ei mai mult, aspectul economic al problemei sau aspectul tehnologic al problemei și n-au răspuns la asta, la întrebarea asta. Asta e una din chestiuni. O altă chestiune la care n-au vrut să răspundă a fost legată de faptul că nu au dat curs niciunui fel de lămuriri, cei de la Siemens mă refer, cu privire la cine va pune proiectul ăsta în practică. Adică chiar cine va fi care va ține de guvernanța proiectului, de realizarea lui. Și ne-a lămurit în schimb un membru al jurului despre ce e vorba, care sunt așteptările și sperăm noi să, acum că avem o idee generală cu privire la ceea ce așteaptă ei, să reușim să ne descurcăm mai departe. Acum, dacă Cosmin, care este de față, a apucat să stea de vorbă mai mult cu mentorul, dacă s-a apucat de prezentare respectivă sau nu, nu știu și o să lăsăm pe el să ne zică dacă mai știe ceva. Tocmai aici vreau să iau un pic atitudine, vreau să-l văd pe Cosmin ce spune. Asta, Bhakti, da, zicea, am înțeles că zicea Pico că mentorul vostru e director, mi se pare, pe filiala de management și distribuție energiei convenționale și nu mai știu ce, așa ceva. A terminat în 89 școala, nu știu, erau ceva detalii. Oricum, e bine că ați reușit să faceți cât ați făcut, dar tu ce crezi, cam ce șanse aveți față de celelalte echipe? Știți măcar câte ceva despre ceilalți? Să zic așa, noi cred că avem un proiect mai complex. Cred că e cel mai complex proiect din toate care au fost prezentate pe acolo și majoritatea s-au axat fie pe mediu, fie pe, eu știu, fel și fel. Sunt și care s-au axat pe turism. Au uitat să spună ce au de gând să facă cu mirosul de pișat care persistă la ora actuală în zona. Și cred că va atinge niște cote alarmante mirosul ăsta, pentru că am înțeles că au rămas cam singurii de prin Europa care fabrică nu știu ce chestii pe bază de amoniac și și folosesc uree, acid uric și chestii de genul ăsta. Trebuie să fac urelită ăștia de acolo. Așa, în fine. Noi le-am pus retehnologizarea partenerului privat, să zic așa, în sensul că le oferim o idee de a produce echipamente pentru Building Integrated Photovoltaic, da? BIPF, cum se numește tehnologia asta. Așa? Și cu ocazia asta poate vor scăpa și din mirosul de pișat, adică poate vor mai fi nevoiți să producă ceea ce produc în momentul de față și atunci să mai poate discuta și despre un oarecare turism în zonă. Acum nu știu cât de, din ce am observat, echipele sunt foarte solide ale lor, deci în orice caz ei au echipe solide, nu sunt